Ce zi frumoasă! Ia stai. Eu cumva am uitat. Astăzi nu vine să cred. Pornim o nouă serie pe acest canal. Seria de Multicraft. Nu vine să cred. Afară este nora. Haideți să ne ducem la prietenii noștri. Hai prima oară la Carla, că este cea mai apropiată. Cioc, cioc! Da, cine e? Alo, bună Carla! Bună, ce faci? Bine, tocmai mi-am adoptat un nou animaluț. Un iepure? Da. Tare! Cum îl cheamă? Păi încă asta mă gândeam, asta făceam, gen mă gândeam la un nume. Bobiță! Nu știu, mă mai gândesc. Ok. Bun, hai, Carla, hai vină să-l chemăm și pe Luca. Da. Hai. Să zic cam un orat afară. Da. Hai, n-are nimic, să ne ducem și la Luca. Da. Luca! Constructorule! Ce? Salut! Salut! Ce faci aici? Înțelegeam un mecanism, că nu ieșea și am zis să mă gândesc asta. Păi nu, stai așa că vreau eu să-ți arăt cum. Deci, uite, fii atent. Mai întâi îți trebuie un de-asta. Fii atent, dăm blocul ăsta. Faci mai întâi așa. După aceea iei un de-asta, așa. Spargi pe ăsta. Vezi? Și mai întâi, stai. Hop, așa. După aceea îl pui pe ăsta așa. Ok. După aceea iei butonul acest de-ăsta și acum îl pui pe ăsta așa frumos și după aceea îți trebuie ceva șine. Stai așa să iau. Fii atent. Ne trebuie șinele astea. Bun. Și după aceea pui una așa și și stai așa să văd. Bun, după ce se face așa, noi trebuie să punem una așa, vezi? Și uite, vezi ce faci? Și când o ieși, o pui așa. Și așa când cineva vrea să facă așa, tu uite, vezi? Și cade. Și după aceea dacă îl dai așa, le împinge, vezi? Ăsta e mecanismul. Da, dar eu mă gândesc la un mecanism mai bun un pic cu legea fizicii. Trebuia să pui un bloc de gresie de la, cum am luat eu, și puteai să pui acolo. În fine, nu mai... Da. Sunt alte chestii de construcție. Da. Da, băieți, eu vreau mâine dacă... Doar că eu, știți ce vreau eu? Să sărbătorim. Pentru că este primul videoclip de Multicraft. Adică primul videoclip din această serie. Și fiți atenți ce frumos se vede. Yay! Ok, haideți. Bun, și eu pot să zic că ne vedem în a doua zi. Bună dimineața! O nouă zi. Bună dimineața. Ce mai faceți? Bine, eu ziceam Așa. să vei la piscină. La piscină? Da. Ok. Mai întâi să-mi iau costumul. Da, Și gata, eu sunt pregătit. Eu aproape pregătit. Dar chiar că să-mi iau și niște ochelari. Eu. Bun. Și... niște ochelari. Și mă duc. Eu vreau să sar. Bun. 3, 2, 1 și... Bine! Geronimo! Se miște să bate amută. Se miște?
sus! Hai că te ajut. Băi, de ce m-a scos, mă? Eu știu să not. Da, s-a văzut. Hai, lasă-mă, mă. Lasă-mă să not. Pește. Stai așa. 3, 2, 1 și... Ridică-te, se ridică. Bă, ți-a zis că nu știu să not. De ce nu m-ai salvat? Tu ai zis că știi să bați. Cum adică, bă? Când am zis eu așa ceva? Când am zis, bă, eu așa ceva? Nu mai minți. Și ce rani, bă? Nu mai minți, că eu n-am zis așa ceva. Că nu știu să not. Hai. 3, 2, 1 și... Tot am uitat să că nu știu să not. Ajutor! Imediat. Haide. Nu mai vreau. Mai bine stau așa. Stai și te bronzează. Vrei să facem un grătar? Fă. Mai facem un grătar. Repede. Târzi. La ce întârzi, Luca? La lucru. Da, nu știu ce faci. Mă, Luca. Ce naiba, sunt proprietarul, astăzi e zi liberă. Haideți să facem un grătar. Ok. Da, aveam proiect important. Cala, am eu niște mâncare la mine mereu. Păi da, și eu am. Haideți, băieți. Uite aici pui. Ok. Cala, tu cam mult pui ai la tine. Da, și eu. Mereu am mult pui. Pui. Mamă, ce bun a fost. E să ne punem aici un lădiță în care să punem carnea. Da, pune. În castronel. Pune. Mamă, dar chiar a fost bună. Pun grătarul. Și Cala, eu din păcate trebuie să mă duc acasă. Da. A fost Bun. frumoasă ziua de azi. Bun, astăzi nu mai vreau să stau la uniformă. Să-mi scot și ochelarii și să-i bag în ghiozdan. Ce obositor. Nu mai vreau să stau astăzi în uniformă, în sacou, adică nu în sacou, la uniformă așa, ca la nuntă, nu mai vreau. Vreau și eu să fiu puțin mai stilat. Bun. Cala, eu zic să te schimbi. Păi da, asta făceam. Luca, stai așa că trebuie să-ți dau salariu. Ce obositor a fost azi. Eu zic că asta o să-ți ajungă. Gata, m-am schimbat. Gata, nu știu ce. Așa. Bun. Și hai să mergem la un restaurant, vreți? Da. Hai. Bun. Stai așa. Ia cineva limonadă. Stai așa să-i sun. Alo? Da, vreți să mergem la un restaurant? Da. Da, sigur. Ok. Eu sunt aproape de el. Ok, bine, pa. Pa. Bun, hai să mă duc hai să mă duc la el. Bun, Carla, tu... Dă-mi și mie, te rog, o limonadă. Aia. Ce bun a fost. Carla, dar tu ce mai faci cu ochelarii la ochi? Da. Îți intră soarele în ochi? Da, mi-intră soarele, nu. Hai, la restaurant! S-a trezit slujba. Bun, la Basta. Un restaurant foarte bun, italienesc. Așa. Să stăm așa la masă. Să-i așteptăm. Bună, Carla. Ce faci? Bine. Mi-am dat ochelarii jos acum. Ok. Da. Îți place ție așa mult cu ochelarii? Nu. Da, îmi place mult să explorez. Luca nu mai vine? În fine. Hai, stai așa să-l sun.
poate are puțină treabă. Alo, Luca? Da, Ce faci? mă tund, că mi-am programat astăzi să mă tund și da, Da, că ai un păr destul de lung. exact. Da. Bun, ca la... Hai să mai așteptăm puțin. Da. Parcă mi s-a făcut și somn de la atâta stat. Wow. Gata, mulțumesc, la revedere. Sebi, Da, vrei văd. un măr? Nu, că ca la... Na, trebuie să mâncăm acum și nu mai trebuie să mă umplu de și mere. Stai așa să Da. sun pe Sebi. Oh, stai, așa, îmi sună telefonul. Alo? Sebi, Da? m-am tuns, dar să știi că m-am și vopsit. Sunt pe drum acum. Ok. În ce culoare te-ai vopsit? Surpriză, arată când vine. Ok. Bine, pa. Pa. Ha? Chiar nu știu cum s-a vopsit Luca. Poate s-a vopsit în verde, Da, nu știu asta. Chiar nu știu. culoarea lui preferată. Și salutare! Doamne ferește, Luca, cum arăți. Nu contează. Ce aveți mă cu mine, că m-am tuns și eu. Luca, te duci să iei ceva de mâncare. Ok, nu, că deja am pregătit eu. Aseară, mamă, la ce am stat la tortul ăsta să-l fac. Am căutat o rețetă pe Google. Nu, Luca, vezi că aici ai... Pune la loc scaunul. ok. Am căutat o rețetă Aha. pe internet. Google. Pe internet. Și bă, dar am stat aseară să nu fac, să-l gătesc, dar în fine. Am făcut 2 torturi, special pentru ziua de aniversare, pentru că m-am gândit. Pentru că astăzi este... Primul video din această seară. Ok. Ce bun e! No! Oh my god. Sunt full. Hai că eu vreau să iau și ceva de aici. Vreți un măr? Da, eu sincer aș vrea niște suc. Stați așa, că eu sunt proprietarul și eu doar am avea voie să gătesc aici. Pentru că n-am... Cei de la restaurant au zis să gătesc eu, că tot sunt proprietarul și să gătesc. Așa, se face cărnița. Da, eu am luat suc de acasă. Luca, pune și tu asta la loc. Avem cumva proteine aici? Nu, îmi pare rău, Carla. Ok, o să mănânc atunci mărul. E ok? Oh, s-a făcut carnea. Una pentru Luca. Luca, unde ești? Acum am venit. Uite, M-am dus până acasă. uite aici pe... M-am dus până acasă să iau sucurile, că... Uite, pune pe farfurie și ia și mănânc. Am făcut eu niște sucuri așa de bune acasă. Mamă. Carla, ia și tu. Tu ai Carla? Da. Ok. Ce bun a fost. Mamă, ce bun a fost. Ok, vă dau suc la fiecare. Ia, da. Foarte bună cărnița. Puteți să le luați, le pun pe fiecare masă ca să le luați. Eu mi l-am băut pe al meu. Mamă, Luca, ce bun a fost. L-am făcut natural acasă. Chiar a fost bun. Am de mai multe arome. Vi le las aici pe mese să le... Carla, ai luat și limonadă de la tine? Da. Ok. Bun, și v-am lăsat sucuri pe toate mesele, să vedem dacă vă plac. Mamă, dar și ăsta a fost bun de copșui. Carla, poți să-ți iau și limonada asta, a ta? Acolo am... Și suc de ciocolată? Mai sunt și aici. Da, ăla e un milkshake de ciocolată. Mi l-am făcut special pentru voi și ăsta e un suc de mandarine. Ia să-i să-l gust. Mamă, ce bună. Chiar a fost bun, Luca. Da. Mamă, chiar mi-a plăcut. Sunt plin. Eu mă duc să... Ce ziceți? Mergem? Programare. Ce ziceți? Vreți să mergem în parc? Da, hai să mergem și noi în parc. Ok, da, haideți pe trotuar. Să ne mai relaxăm și noi așa frumos. Ce tare e băncuța asta. Da. Eu mă dau pe topogan. Eu mă dau un leagăn. Eu sunt foarte... Și eu mă dau pe ăsta rapid. Aia e ca și cum o bandă de legat care te duce singură. Sebi? Da. Te împing eu. Bă, e prea rapid. Gata, te-am împins. Bă, ce m-a lansat. Ai de Da, ți-am zis că e capul. periculoasă.
Nu știu de ce am mai făcut-o. Mamă, ce mă doare spatele. Cred că va trebui să raportăm asta la primărie. Nu. Și să construiesc alt. Ok. Blocarea, uite unde m-am urcat. Hihi. O, dă-te jos, că dacă cazi, îți rup gâtul. Așa. Așa. Iu! Da, s-a cam făcut seară. Eu mă duc acasă. Da, și eu. Bun, fraților, acum cei doi prieteni ai mei sunt acasă la ei și da, ce să fac decât să mă culc dacă încă n-am pus soarele. Hai să ne culcăm. O nouă zi din această serie. Bun, bun, hai să vă prezentăm ce face Carla. Carla, tu lucrezi la limonadă, pentru că am și zis că a adus